European, Antonio Tajani. În cursul acestei reuniuni importante, cruciale a Partidului Popular European, Partidul Popular European va defini o viziune clară asupra viitorului Europei și va arăta că este pregătit să continue programul de dezvoltare a Europei, de întărire a Europei, programul de apropiere a Europei de cetățenii săi și, de asemenea, un program de asigurare a unei Europe unite care să fie extrem de competitivă pe plan mondial. Vă mulțumesc. Îi dau cuvântul în continuare domnului președinte al Partidului Popular European, domnului Joseph Daul, urându-i bun venit în România și mulțumindu-i încă o dată pentru parteneriatul extrem de trainic și de puternic pe care îl avem la nivel european. Monsieur le Président. Merci. Nous allons essayer de travailler en consécutif, je crois, donc je vais me tenir au papier. D'abord, bonjour à toutes et à tous, et merci à Ludovic Orban et au PNLA pour leur chaleureux accueil à Sibiu. Bună ziua tuturor! Vreau să încep prin a mulțumi domnului Ludovic Orban și PNL pentru primirea călduroasă pe care mi-au făcut-o la Sibiu. La Roumanie est un pays important pour le PPE, et notamment pour moi personnellement. Et puisque j'ai visité la Roumanie avant qu'ils étaient à l'Union européenne, parce que j'étais président de la Commission de l'Agriculture, donc j'ai bien connu ce pays. România este o țară importantă pentru Partidul Popular European și pentru mine personal, pentru că am vizitat această țară și când eram președinte al Comisiei de Agricultură. Et bien sûr, le PNL est très fortement lié au PPE, comme le reflète notre étroite collaboration que nous avons, et une excellente collaboration avec les amis qui sont autour de moi. Je pense surtout à Marian Marinescu, qui était mon vice-président quand j'étais président de groupe, et qui joue un rôle important au niveau du Parlement, de la Commission du budget, ainsi que Siegfried Morrison, qui est le porte-parole du PPE. Sigur că avem legături puternice cu PNL-ul și o colaborare strânsă cu domnul Ludovic Orban, o excelentă colaborare cu Marian Marinescu, care era vicepreședinte pe durata mandatului meu de președinte al PPE și care acum se ocupă de chestiunile bugetare și, de asemenea, vreau să subliniez rolul important pe care îl are domnul Siegfried Mureșan. Le PNL et les partis du centre droit du PPE en Roumanie sont d'importants alliés pour la campagne électorale. Et ensemble, nous défendons les valeurs que nous partageons et qui nous unissent. Et je pense surtout aussi à votre pays. La justice indépendante, l'état de droit, la démocratie, la liberté et la solidarité. PNL-ul și partidele de centru-dreapta din PPE din România reprezintă de altfel niște aliați importanți pentru această campanie electorală. Împreună apărăm valorile pe care le împărtășim și care ne unesc și, spunând aceste lucruri, mă gândesc la țara dumneavoastră, și anume o justiție independentă, statul de drept, democrația, libertatea și solidaritatea. Et là, je pense aux citoyens européens en ayant cité, bien sûr, l'état de droit, la justice indépendante et combattre la corruption. C'est pour nous et pour moi personnellement très important. De asemenea, aceste elemente sunt foarte importante pentru noi toți și pentru mine personal și mă gândesc și la cetățenii europeni atunci când evoc aceste noțiuni, cum ar fi justiția independentă, statul de drept și lupta împotriva corupției. Un vote pour PNL est un vote pour le renforcement du rôle de la Roumanie en Europe. Le PNL est le seul parti qui peut remporter les élections et évincer le PSD du pouvoir. Un vot pentru PNL este de altfel un vot care permite să întărească rolul României în Europa și Partidul Național Liberal este singurul care poate câștiga alegerile, înlăturând PSD-ul de la putere. Le 26 mai, le PNL incarne le changement. Il peut apporter un nouveau souffle à la Roumanie et mettre fin au chaos généré par le PSD. Pe 26 mai, PNL-ul reprezintă deci schimbarea și poate aduce un nou suflu României, punând capăt haosului generat de PSD. Le PNL, c'est la voix roumaine la plus importante à Bruxelles. C'est
le seul parti du centre-droit doté de la puissance, de l'expérience, de l'influence européenne pour représenter au mieux les intérêts de la Roumanie et des Roumains au niveau européen. PNL-ul reprezintă vocea cea mai importantă a României la Bruxelles și singurul partid de centru-dreapta care are deopotrivă puterea, experiența și influența europene pentru a reprezenta cât mai bine interesele României și ale românilor la scară europeană. Et je tiens à saluer le courage et la détermination des Roumains qui sont descendus dans la rue pour exprimer leur désaccord sur le cours que leur pays prend. Le PNL et le PPE sont à leur écoute et vont tout faire pour que cela change. De asemenea, vreau să salut curajul și hotărârea românilor care au ieșit în stradă ca să își exprime dezacordul față de direcția în care se îndreaptă țara lor. PNL-ul și întregul partid PPE îi ascultă cu mare atenție. Et le PNL et le PPE doivent apporter des réponses aux inquiétudes du peuple roumain et des citoyens roumains. Alături de PNL, Partidul Popular European trebuie să aducă răspunsuri concrete la neliniștile resimțite de români și de cetățenii europeni. Et je voudrais simplement illustrer mon propos quand on dit que le PPE c'est un vieux parti et que l'Europe tourne mal. Mes chers amis, simplement illustrer, c'est quand même les pères de l'Europe qui pendant 70 ans, et je sais que la Roumanie ça fait pas 70 ans que vous profitez de cela, on dit plus jamais la guerre. Nous avons quand même aujourd'hui la paix et la prospérité au niveau de l'Europe. De aceea vreau să mai subliniez și anumite lucruri și am să vă dau câteva exemple. Știu că PPE-ul este un partid mai vechi la scară europeană, se spune adesea că Europa nu se simte foarte bine, însă să ținem cont de faptul că avem de a face aici cu fondatorii Europei, cei care au pus bazele ei acum 70 de ani. Cei drept, în ceea ce privește situația României, aceasta este de dată mai recentă, dar este important faptul că niciodată nu mai putem vedea efectele războiului, ci dimpotrivă, pacea și prosperitatea. Je sais qu'on n'aime pas trop les chiffres dans des réunions comme ça, mais je vais quand même vous annoncer les derniers chiffres de la commission Juncker. 13 millions de nouveaux emplois. Nous avons également atteint un taux de croissance d'environ 2% au cours de la dernière décennie. Le taux de chômage est le plus faible enregistré, 6,5% dans l'Union depuis 2000. Ne nous arrêtons pas en si bon chemin. C'est pour ça que j'encourage d'aller au vote le 26 mai, de voter pour le changement pour une Roumanie forte dans une Europe forte. Et ce vote, c'est le PNL. Știu că adesea cifrele nu stârnesc prea mare interes când avem de a face cu asemenea discuții, dar vreau să vă reamintesc ultimele date publicității de Comisia Juncker. Este vorba de crearea a 13 milioane de noi locuri de muncă și de o rată de creștere care a ajuns la 2% în cursul ultimului deceniu, ca și de o rată a șomajului care este cea mai mică înregistrată în Uniunea Europeană cu 28 de membri din anul 2000, și anume 6,5%. Suntem deci pe drumul cel bun și nu trebuie să ne oprim. Tocmai de aceea vă încurajez să mergeți să votați pe 26 mai, să votați pentru schimbare, pentru o Românie puternică, într-o Europa puternică. Acest vot înseamnă Partidul Național Liberal. Maintenant, si vous avez des questions. Dacă aveți întrebări? O întrebare pentru domnul Iusendol. Care este opinia dumneavoastră despre felul cum este respectat în acest moment statul de drept în România, în contextul modificării codurilor penale care se află în aprilie? qui a pris place au mois d'avril. Bah, moi, je trouve que c'est scandaleux ce qui se passe en Roumanie. Et surtout, ce qui est scandaleux, c'est que quelques-uns d'entre vous m'ont posé la question aujourd'hui sur les standards, la longueur et la grosseur des carottes, dit par le gouvernement socialiste. Mi se pare scandalos ceea ce se întâmplă în România. De altfel, câțiva dintre dumneavoastră mi-au adresat mai devreme întrebări cu privire la afirmațiile guvernului socialist cu privire la anumite standarde, cum ar fi, de exemplu, dimensiunile morcovilor. Je peux vous dire que les standards européens sont respectés en Roumanie. Il n'y a pas de standards. C'était dans le discours de Juncker très clair. Mais ce qui n'est pas respecté en Roumanie, c'est l'état de droit, la justice indépendante et combattre la corruption. Ça, c'est scandaleux. Et c'est vraiment un discours populiste qui est fait actuellement par ce gouvernement
qu'il faut combattre, mes amis. Pour combattre, il faut aller voter. De aceea, vreau să vă spun că dacă în ceea ce privește standardele alimentare evocate mai devreme, vedem că ele sunt respectate în România, ceea ce stârnește indignarea este faptul că statul de drept, justiția independentă și lupta împotriva corupției nu sunt respectate în România. Este vorba deci de o poziție populistă a guvernului pe care trebuie să-l combatem și putem face acest lucru numai prin acțiune. Et moi, j'ai demandé à notre candidat Manfred Weber, président de la Commission, d'instaurer un commissaire qui doit savoir faire respecter l'état de droit, la justice indépendante et combattre la corruption dans tous les pays européens. Tocmai de aceea am cerut candidatului nostru la șefia Comisiei Europene, domnul Weber, să creeze o poziție de comisar care să fie însărcinat cu respectarea statului de drept, a justiției independente și a luptei contra corupției. C'est la base pour avoir l'accord de nos concitoyens et que nos concitoyens nous soutiennent. Aceasta este baza care permite ca și cetățenii noștri să fie de acord cu noi și să ne susțină. Domnule Dol, dacă permiteți, pe 26 mai, în acea zi cu alegerile europarlamentare, Românii vor fi chemați să răspundă și la un referendum convoqué par le président Cum vedeți Iohannis. acest demers? Comment considérez-vous Poate fi cette unul în démarche? favoarea Est-ce que ça peut être Partidului en Național faveur Liberal du PNL și practic în favoarea voturilor et pe care donc ar putea en să faveur le de aducă Partidul voix Național Liberal que le coșul mare PNL pourrait remporter pour le PPE? J'espère, en tant que président du PPE, que ça va dans ce sens. Mais ce que je demande aux citoyens roumains, c'est de répondre à ce référendum. C'est l'état de droit, c'est la justice indépendante, et c'est combattre la corruption. C'est ça le référendum que propose le président Iohannis. Et il a totalement raison, je le soutiens 200%. Il faut que le peuple s'exprime sur un dossier comme ça. On ne peut pas laisser faire la dérive qui est en train de se faire ici en Roumanie. Ce n'est pas digne de l'Europe. Sper ca lucrurile să se întâmple în acest fel și spun asta în calitate de președinte al PPE. Cetățenii români trebuie într-adevăr să dea un răspuns pentru că miza este legată de statul de drept, de justiția independentă și de lupta contra corupției. Și tocmai de aceea președintele Iohannis a luat această hotărâre. Are de plină dreptate și îl susțin cu 200%, iar răspunsul este în mâinile poporului. Și pentru că vorbeați de acele cifre ale Comisiei les Juncker pe chiffres care par la Commission Juncker, une tendance positive, de manière paradoxale ou non, cifrele respective, la cifrele respective au contribuit și un guvern de stânga din România, un guvern représente aussi la pe contribution care d'un gouvernement de gauche en țineți că ar Roumanie, trebui înlocuit que de vous către dites Partidul devrait être Național remplacé Liberal. par le Parti national libéral. Non, mais la question que j'ai, les chiffres que j'ai donnés, c'est pour l'Europe. La Roumanie ne va pas dans ce sens-là. La Roumanie est obligée, et les jeunes Roumains, si ça continue comme ça et que ces dérives de la corruption continuent, continueront à quitter la Roumanie. C'est ça qu'il faut éviter, mes chers amis. Cifrele pe care le-am menționat mai devreme se referă la situația în întreaga Europa, însă în România situația nu este aceeași, ba dimpotrivă și tocmai de aceea, din păcate, vedem cum unii cetățeni și unii tineri români ajung să părăsească România din cauza acestei derive și a problemelor cu corupția. Est-ce que vous avez aussi parlé de Viktor Orban et est-ce qu'il y a un chemin de retour pour Viktor Orban au sein de... Bon. Écoutez, au niveau du PPE, nous sommes des très grands démocrates et nous l'avons démontré. Et nous le démontrons régulièrement. Premièrement, choix de notre candidat, de notre Spitzenkandidat Manfred Weber. Nous avons eu une élection démocratique totale au niveau de notre parti. Et Manfred a gagné à 79% l'élection par rapport à l'autre candidat. Noi respectăm cu adevărat democrația în interiorul PPE și am demonstrat acest lucru. Acest lucru este reflectat și de alegerea candidatului nostru, domnul Weber, care a fost ales cu 79% din voturi. Nous avons fait la même chose au niveau du débat sur Viktor Orban. Nous avons fait le débat sur l'exclusion ou sur la suspension. La majorité qui est sortie avec un vote démocratique qui a été fait sous vote secret. Le président ne connaissait pas le résultat. Mais le résultat était clair au niveau de ce que nous avons proposé. D'abord la suspension. S'il continue comme il le fait dans les derniers jours, ça sera l'exclusion, ou il quittera lui-même, ça c'est à lui de décider, mais nous allons voter démocratiquement.
Démocratiquement, ça veut dire 194 votants, 190 ont voté la suspension de Viktor Orban sur un vote secret. Vreau să spun că și în ceea ce privește situația domnului Orban, am pus lucrurile la dezbatere în mod democratic, a avut loc un vot secret, al cărui rezultat nu era cunoscut nici de președinte dinainte, cele două alternative fiind suspendarea sau excluderea, deci a existat de ales între cele două și 190 de membri au votat pentru suspendare și dacă lucrurile continuă, domnul Orban va fi exclus sau va părăsi singur partidul. Si vous me permettez, M. Orban a justement déclaré qu'il ne va pas soutenir la candidature de Manfred Weber pour la Commission européenne. Ça veut dire que c'est la fin de votre relation avec Fidesz ou pas? Viktor Orban est un homme et le parti Fidesz, ce sont des personnes libres. Nous vivons en démocratie et si Viktor Orban décide de quitter, nous respecterons fortement la démocratie. Sa déclaration, ça veut dire qu'il quitte la famille des populaires européens? Mais écoutez, nous avons mis en place 3 personnes qui vont voir le comportement dans le futur et de toute façon la décision sera prise avant notre congrès au mois de novembre. C'est très clair, ça c'est dans le contrat que nous avons fait. Înainte de congresul nostru din luna de Et démocratiquement. înainte de congresul nostru din luna noiembrie vom lua o hotărâre în mod democratic cu privire la ceea ce se întâmplă. În orice caz, domnul Viktor Orban și partidul Fidesz reprezintă niște persoane, niște entități libere și se va lua o decizie democratică cu privire la ceea ce se întâmplă mai departe. Et bien sûr, de dire qu'il ne soutient pas Manfred Weber, ça ne va pas dans le bon sens. Sigur, nu e bine că a spus că nu îl susține pe candidatul nostru, domnul Weber. Mais je vous dis aussi que la dernière fois, Viktor Orban, si vous vous souvenez bien, il n'avait pas soutenu Juncker non plus. Et Juncker a été élu quand même. Vă aduc aminte că nici pe domnul Juncker nu l-a susținut și totuși domnul Juncker a fost ales. Monsieur le Président, Oui. demain à la réunion des chefs d'État de 27, la désignation des futurs responsables, hauts responsables des institutions européennes et notamment du président de la Commission seront un sujet important. Et c'est aussi un sujet important de votre réunion des chefs d'État et des présidents de parti PPE. Quel est le message que vous allez porter aux chefs d'État et de gouvernement à ce sujet-là? Et est-ce que vous attendez qu'ils manifestent une nouvelle fois une solidarité totale derrière le processus des Spitzencandidats et derrière votre Spitzenkandidat Manfred Weber? Bon, je crois, vous savez que je suis un paysan, hein, donc je ne mets jamais la charrue avant les bœufs. Hein. Vous avez raison qu'on va commencer à discuter ce qu'il faut faire pour qu'au niveau des institutions européennes, nous puissions travailler le plus rapidement possible après les élections du 25. Mais nous avons un sommet spécial le 28, que je ne me trompe pas de date, le 28 à Bruxelles, qui va après les élections, quand nous saurons ce que nos concitoyens auront décidé au niveau du vote, quand nous saurons le nombre de députés, quand nous serons le premier parti. Donc nous allons là décider effectivement sur les postes et sur les personnes. Je crois que ce qui est important, et je vais vous donner le message, il est très important, et c'est ce que je défendrai demain, que très rapidement, c'est-à-dire au mois de juillet, nous serons fixés sur ce qui va se passer au niveau des différentes institutions. Nous n'allons pas laisser aux populistes de faire, excusez-moi du terme français, mais je vais vous répondre en français, le bordel. Je ne veux pas retrouver ce qui se passe à Londres sur le Brexit par rapport à nos institutions européennes. Voilà mon engagement demain au niveau du sommet. Știți că eu sunt țăran și nu vreau să pun niciodată căruța înaintea boilor. Deci, sigur, am discutat despre găsirea celor mai rapide soluții posibile. Vom avea o întâlnire la vârf pe data de 28, dacă nu mă înșel, după alegeri și vom discuta atunci, văzând ceea ce au decis cetățenii europeni, care este numărul de deputați, care este primul partid, despre posturi și despre persoane. Astfel încât apoi, în luna iulie, să putem fixa un cadru cât mai clar și să nu lăsăm această derivă populistă să afecteze mersul Uniunii, să nu ajungem din nou la un haos, și folosesc aici chiar un cuvânt francez mai tare în original, să nu se întâmple ce s-a întâmplat cu Brexitul. Et nous allons défendre un seul poste très fortement au niveau du PPE, c'est la présidence de la Commission avec Manfred Weber. C'est très clair. Și ținem foarte mult ca președinția Comisiei să îi revină domnului Weber și vom insista asupra acestui lucru. Merci, c'est Grisel de la radio espagnole. Craignez-vous que le résultat en Espagne, qui a été
très mauvais pour votre parti. Vous êtes un mauvais pressage pour les élections européennes, pour les CDR. Et est-ce que vous avez eu l'occasion de parler à M. Casado? Parce qu'apparemment, dans sa campagne, il a été plutôt, disons, un peu à droite. Et ça a mal joué pour lui, puisque la ultra-droite a maintenant des sièges en Espagne. Madame, moi je vous propose, on était tous surpris de ce qui s'est passé en Espagne, et je pense vous aussi. Et je crois qu'il faut une analyse maintenant profonde de ce qui s'est passé. Et nous allons le faire avec M. Casado et le parti PPE au niveau de l'Espagne, et je vous répondrai après. Mais ça mérite effectivement une analyse. Mais si vous regardez, je ne suis pas un gars qui regarde les sondages. Mes sondages, ce sera le 27 au matin, le 27 mai au matin, ce sera mes sondages que je vais regarder. Mais si globalement les tendances, les sondages, ça ne va pas au niveau du système espagnol. Je regarde LR en France, c'est plutôt le contraire. Vreau să vă spun că, sigur, și noi am fost surprinși de ceea ce s-a întâmplat în Spania, ca și dumneavoastră, și este necesară o analiză profundă a situației pe care trebuie să o facem alături de domnul Casado. În orice caz, cel mai clar vom ști cum stau lucrurile imediat după alegeri. Acela este sondajul care ne va arăta cel mai clar ceea ce avem de făcut. Vă pot spune că nu toate tendințele sunt în această direcție. De exemplu, în Franța lucrurile stau diferit decât în Spania. Je regarde les tendances, madame. Moi, je n'ai jamais peur. Moi, j'ai toujours accepté et respecté ce que les citoyens votent. Et toujours, madame, dans ma vie, pour tous les postes que j'ai eus, que ce soit comme maire ou un vote secret. C'est là qu'on voit la tendance et qu'on voit comment on est apprécié au niveau de nos citoyens. Nu mi-a fost într-adevăr niciodată teamă de-a lungul vieții mele și am acceptat mereu răspunsul și decizia date de cetățeni, mai ales având în vedere caracterul secret al voturilor și alegerilor. Deci nu mi-e teamă de aceste tendințe și am încredere în viitor. Oui. Orban, ces derniers jours, après avoir vu M. Salvini, M. Farol, défend le principe d'une alliance entre le PPE et la droite dure ou l'extrême droite. Qu'est-ce que vous pensez de cette stratégie? Est-ce que c'est une façon pour lui de se positionner pour rester effectivement au PPE? Et est-ce que vous pensez que de voir Farol, Salvini la même semaine, ça va dans le bon sens par rapport à son maintien dans le PPE? Mais écoutez, je m'en fous qu'il reste, qu'il sorte du PPE. Nous avons des règles à respecter et nos valeurs, et ces règles seront respectées au PPE, toujours par un vote secret. Vreau să vă spun că mă doare în cot dacă rămâne sau nu în acest partid. Avem niște reguli și niște valori de respectat și ele sunt cele care primează. Et pas d'alliance. Și nici aussi nu longtemps putem que je serai président. vorbi despre alianță câtă vreme rămân președinte. E clar. Dacă mai aveți întrebări. Dacă nu, vă mulțumim. M-aș întreba eu, domnule Orban, în legătură cu prezența președintelui, că în scurt timp trebuie să ajungă și Klaus Iohannis, ce veți discuta cu el, în ce calitate vine președintele și care ar trebui să fie concluziile după această întâlnire PEX. Je te laisse. Așa cum am anunțat, l-am invitat pe președintele României la mai multe evenimente organizate de Partidul Național Liberal, printre care și această reuniune de astăzi de la Sibiu. Discuțiile care le vom purta astăzi sunt legate strict de agenda europeană, de viitorul Europei, de poziția Partidului Popular European și de poziția Partidului Național Liberal ca membru al PPE privitor la aceste probleme care frământă cetățenii europeni și, de asemenea, probabil vom discuta câteva detalii legate de summitul PPE care va avea loc în cursul zilei de mâine. Vă mulțumim! Merci à toutes et à tous. Vă rog microfoanele.